Doamne, Tatăl nostru ceresc, în această zi de 12 ianuarie, ne adunăm inimile înaintea Ta cu recunoștință și speranță. Îți mulțumim pentru darul unei noi zile, pentru lumina soarelui ce ne încălzește și pentru aerul proaspăt pe care îl respirăm. Îți mulțumim pentru viață, pentru sănătate și pentru toate binecuvântările mari și mici pe care le reverși asupra noastră în fiecare clipă. Te rugăm, Doamne, să ne călăuzești pașii pe parcursul acestei zile. Dă-ne înțelepciunea de a lua decizii corecte, puterea de a depăși obstacolele și răbdarea de a accepta ceea ce nu putem schimba. Deschide-ne ochii sufletului pentru a vedea prezența Ta în tot ceea ce ne înconjoară, în zâmbetul unui prieten, în frumusețea naturii, în liniștea unui moment de reculegere. Te rugăm să ne umpli inimile cu iubire și compasiune. Ajută-ne să fim o sursă de alinare pentru cei aflați în suferință, o mână de ajutor pentru cei în nevoie și o voce de încurajare pentru cei descurajați. Fă din noi instrumente ale păcii și ale bunătății Tale în lume. Iartă-ne, Doamne, pentru momentele în care am greșit, pentru cuvintele aspre pe care le-am rostit sau pentru faptele bune pe care am omis să le facem. Dă-ne tăria să iertăm și noi pe cei ce ne-au greșit și să pornim din nou pe calea Ta cu inimi curate. Părinte Ceresc, îți încredințăm familiile noastre, prietenii noștri și pe toți cei dragi. Veghează asupra lor, protejează-i de orice rău și umple-le viețile cu bucurie și sănătate. Te rugăm în mod special pentru cei bolnavi, pentru cei singuri și pentru cei care trec prin încercări grele. Fii Tu sprijinul și mângâierea lor. La finalul acestei rugăciuni ne punem toată nădejdea în Tine, Doamne. Primește rugăciunea noastră smerită și ajută-ne să trăim această zi spre slava Ta și spre binele aproapelui nostru. Amin. Dacă această rugăciune ți-a adus alinare, te rog să dai un like și să te abonezi la canalul nostru. Îți mulțumim și Dumnezeu să te binecuvânteze.